A fost odată un împărat care avea 3 fete și erau așa de frumoase că la soare te puteai uita, dar la ele ba. Într-o seară au venit la împărăție 3 feciori să le ceară de neveste, dar împăratul nici n-a voit să audă. Și fluierând unul dintre ei, a venit un nor năpraznic și a răpit fetele. Și nici pețitorii nu s-au mai zărit după aceea. Împăratul a dat sfoară în țară că cei care îi vor aduce fetele le vor lua de neveste cu zestre și bogăție. Și ci că pe vremea aceea, pe lângă curțile împăratului, era un om care avea 3 feciori. 2 erau cum erau, iar cel mai mic nu era ca toată lumea. Era năzdrăvan. Dar frații lui și alții îi ziceau Călin nebunul. Și iată că cei 3 frați s-au înfățișat într-o bună zi împăratului, cum că ar vrea să pornească și ei în căutarea fetelor. Împăratul le-a dat bani de cheltuială și haine de primeneală și cei 3 frați au pornit la drum, cei 2 mai mari mândri, nevoie mare de straile lor luminoase. Așa straie, nici că mi-am putut închipui. Bine ar fi să putem găsi fetele. Da. Împăratul nu mai are mult de trăit. Împărțim împărăția în 3 părți. Da? Eu ca frate mai mare am să aleg cel dintâi. Spune frate, și o să avem și oaste și toate bunătățile câte sunt pe fața pământului? Vezi bine că o să avem, dacă o să fim împărați. Numai la asta mă gândesc. Ba, eu să vă spun drept, poate nu o să mă credeți, dar eu cu așa ceva nici nu-mi bat capul. Viv te-a botezat ce te-a botezat, Călin nebunul. Da. Auzi la el, nici nu-mi bat capul. Eu, fraților, mă gândesc numai la bietele fete care, cine știe în ce chinuri amare și-or fi trecând zilele. De vreme ce au fost răpite înseamnă că numai niște zmei le-au putut fura. Că altcineva, cine ar fi fost în stare de o asemenea faptă? Ba, eu nu mă gândesc deloc la una ca asta. Să mă văd eu însurat cu una din ele și pe urmă... Mai bine ne-am culcat să ne odihnim oasele, că sfrânt de oboseală. Da, așa este. Ia ca ce zic eu ca frate mai mare. Avem doar o fărâmă de iască ca să putem aprinde focul numai o dată, în seara asta. Da. Voi 2 să vă culcați, iar eu am să păzesc focul să nu se stingă. O să veghem nopțile la rând și să ne legăm cu jurământ că dacă s-o stinge cumva focul la unul din noi, ceilalți 2, drept pedeapsă, să-i reteje capul celui vinovat. Bine e așa? E bine, frate. Ne legăm prin jurământ? Ne legăm, frate. Puneți mâinile peste mâna mea cea dreaptă. Jurăm! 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 Și acum, odihniți-vă. Noaptea și focul o să vi le veghez eu. Și repede au adormit și mijlociul și Călin. Fratele cel mare a rămas treaz și din când în când punea găteje pe foc. Și tot stând el așa, pe la miezul nopții, numai ce aude un vuiet grozav. Văzea, pui de om, văzea. Cum de îndrăzniți să-mi călcați moșile? Ba, fii tu, blestematule de zmeu. Nici că-mi pasă de cele 3 capete ale tale. Nu-ți pasă. Hai la luptă, pui de om. Haide și te învățai o minte. Hai, blestematule. Și mai e răbus. Ce greu am dormit. Ce obosit. Voi ați dormit, iar eu? Ce? Ia ca ce isprav am făcut, Aleu, măi, frate, băleu, 3 capete de zmeu.
A doua noapte a stat de strajă fratele cel mijlociu. Și tot așa, pe la miezul nopții... Pui de om! Păsea! L-ați să-l pus pe fratele meu, dar eu am 4 capete. Acum să te prinzi în luptă. Mai răpus, blestematule! Ei, fraților, deșteptați-vă! Au ieșit zorile! Ce somn greu am dormit. Dar ce văd? Cum și tu? Da, frate! Ia te uită ce capete avea zmeul tău. A treia noapte veni rândul lui Călin. Stând și veghind focul și odihna celor doi frați ai săi, numai ce aude un vuiet și mai mare. Așa de mare că s-au trezit din somn toate vietățile pădurilor și au luat-o care încotro înnebunite de spaimă. N-a trecut multă vreme și s-a arătat o dihanie de zmeu mare și înfricoșătoare. Bună vremea, măcăline! Mulțumesc cu zmeu de câine. Ce cauți pe moșia mea? Chiar acum ai vedea. Bag de seama, mă nebune! Un obur nici n-am ce pune. Ce obur, nici pomăse? Vom vedea! Băi, Căline, tu glumești? A, deloc, ce, te ferești? E așa, băiete? Ține! Mai poftim ție la mine. Ține! M-ai ucis, Călin de bun. Ți-am venit de haclic, Ioana spurcată, dar sângele tău mi-a stins focul. Ce mă fac acum? Spune! Și-a chibzuit Călin ce-a chibzuit și numai ce-i dădu prin minte să se cațeră într-un copac înalt și să cate în zare o licărire de foc. Mare a fost bucuria când la cale de câteva poște a văzut un foc arzând. A coborât de grabă și a pornit-o într-acolo. Și merse și numai ce întâlni un om. Bună noapte! Mulțumesc, dumitale. Dar cine ești, măi, omule, de nu dai stâmpări picioarelor? De cu seară e numele meu, voinice. Și n-ai vrea să te mai odihnești nițeluș? Nu, că am pornit-o spre fratele meu mai mare în miezul nopții și mă ceartă dacă întârzi, da? Ba, te-ai mai oprit din drum. Ba, nu mă opri. Că... Atunci te-ai legat de un copac, că mare nevoie am de zăbava ta. Nu. Da, Și nici una, nici două, Călin îl legă zdravă de un copac și o porni mai departe. Mai merse câteva ceasuri bune și numai ce întâlni un alt om. Bună noapte! Mulțumesc, dumitale. Dar cine ești, măi, omule, de bați drumul în miez de noapte? Cine să fiu, voinice? Chiar miezul nopții. Așa? Da. Atunci treci de te odihnește. Nici că aș putea, voinice. Mă așteaptă fratele cel tânăr, zor de ziua. Atunci tu-i legat de un copac. N-am ce-ți face. Nu. Graba ta mă pune în primejdie de moarte. Și l-a legat fedeleș și pe miezul nopții. Și-a pornit-o mai departe, până l-a aflat și pe zor de ziua, pe care tot așa l-a țintuit locului, că era frică să nu se facă ziua. În sfârșit a ajuns la locul căutat și numai ce văzu o groapă mare, plină cu jaratec, și deasupra-i cu un cazan în care fierbeau în jurul focului dormeau 12 zmei și 2 zmeoaice. Călin luă în grabă câțiva tăciuni dintr-un hârp, își aprinse luneaua, dar când să plece l-a cuprins o foame atât de mare că l-a îndemnat ispita să ia o îmbucătură din cazanul care clocotea. Ei, și din îmbucătură un strop fierbinte căzu pe urechea unui zmeu. Dar ce-mi văd ochii? Cine ești, mai băiete? Ia să te lecuiesc, că de mai umbla pe unde nu-ți fierbe oala. Rogu-te, nu mai striga. Ei, fraților! Veniți! Ia că am pus mâna pe o pradă bună, că mai ține cu ea nouă. Se scoate Nu vorbiți cu toții domniile voastre, că nu înțeleg nimic. Vai de oșoarele tale! Dacă nu ne aduci pe fata cea mai frumoasă a împăratului de prin părțile noastre. Păi de ce nu o luați voi? Sunteți și mai mulți și mai pricepuți. Ascultați la el, neghioru! Nu te-am fi așteptat noi pe tine dacă împăratul n-ar avea un cocoș
și un cățel. Pe noi ne stim ligioanele afurisite. Nici nu ne apropiem bine de palat, că numai ce începe cocoșul să cânte și câinile să latre și noi trebuie să fugim. Tu ești pământean. Dacă e așa, haideți cu mine. Eu nu mă tem de nimeni. Pornește înainte, că noi venim de urmă. N-apucă să meargă prea mult, când numai ce zări un flăcău voinic și chipeș ce sta legat de un copac. Se vede treaba că zmeii făptuiseră lucrul acesta. Nici una, nici alta, flăcăul, cum îl văzu pe Călin urmat de zmei, se zbătu așa de tare că își lăsă zălog mâinile în legători și o rupse la fugă. În cele din urmă, Călin și zmeii ajunseră la porțile palatului împărătesc. Dintr-o săritură, Călin trecu peste ziduri și se făcu chipurile că îi scodește curtea palatului. Și după aceea se întoarse. Hei, zmeilor! Aici suntem. Ai adus-o? Aș, voi trebuie să o luați. Eu nu mai am să vă ajut să treceți zidul. Dar câinile și cocoșul? Nici nu trebuie să vă pese. I-am făcut eu să tacă, le-am venit de Petrecane. Dacă e așa, să mergem. Nu. Pe rând, câte unul. De unde să bănuiască zmeii ce plănuise Călin? Pe care, cum îl lua de chică să-l treacă peste zid, îl reteza de cap. Și așa până îi isprăvi pe toți. După aceea se uită pe fereastra palatului să vadă și el fata de care vorbiseră zmeii. Era într-adevăr foarte frumoasă. Dormea, iar luna îi lumina chipul. Și voinicul nostru o îndrăgi. O strigă de câteva ori, dar fata nu se trezi din somn. Atunci Călin o sărută pe frunte, îi luă din deget inelul și ieși din palatul împărătesc. În fața porții se opri să taie limbile zmeilor și apoi porni spre bârlogul lor. Acolo prinse o zmeoaică și o trimise și pe ea lângă zmeii uciși, dar una a scăpat. După aceea a luat cazanul cu carne și o turtă ce tocmai sta rumenită, bună de mâncat, câțiva tăciuni aprinși într-un hârb și a făcut calea întoarsă. Pe drum înapoi îi dezlegă și o spătă după inima lor pe zor de ziua, miezul nopții și de cu seară și, ajuns la frații lui, abia ce termină cu aprinsul focului, că soarele și începu să urce pe cer. Dar știu că lungă a mai fost noaptea asta. Ai dreptate, frate. Așa noapte mare n-am mai pomenit de când sunt. Să ne grăbim, fraților, și să o pornim. Ia dați arcul să dau drumul săgeții ca să ne arate calea. Nu s-a întâmplat nimic peste noapte, Căline? Nimic ce să se întâmple. Am stat treaz de-am păstrat focul aprins. Alte cele... Călin nu le-a spus nimic din pățaniile lui. A dat drumul săgeții și au mers cu toții să caute locul unde a căzut. Au găsit-o înfiptă la marginea unei păduri cu totul și cu totul de aur. Fraților, voi nu o să puteți trece pădurea asta. Rămâneți aici, meșteriți o colibă și să mă așteptați. Am să mă întorc repede. Și Călin a pornit din nou la drum. Ajuns în mijlocul pădurii, o întâlni pe fata cea mare de împărat care îi pregătea zmeului de mâncare. Bună vreme, fată de împărat. Mulțumesc de urare, dar pleacă mai iute că dacă o veni zmeul și te-o găsi aici, amarnic care să fie. Și-i păcat de tinerețele tale. Păi asta și vreau, să dau cu ochii de el. Dar spune repede, cât mănâncă zmeul tău? 4 cuptoare de pâine, 4 vaci fripte și 4 bute cu vin. Așa? Ia să văd, eu nu-i putea mânca? Și începu Călin să înfulece. Numai ce termină bucatele și se arătă zmeul. Bună vreme, câine de zmeu! Mulțumesc, Călin nebune! Ce gânduri ele de poartă prin împărăția mea? Am venit să dai înapoi ce-ai furat. Așa va să zic că, stai, Călin nebune! Stai numai puțin să mănânc ceva și ți-o-i dau. Mănâncă dacă mai ai ce. Ai priceput la mâncare? Hai atunci la luptă. Hai, să te vedem. Hai. Și se bătură zi de vară până în seară. Și după ce Călin omorâ zmeul,
Îi spuse fetei să-l aștepte, că el pornește să le scape și pe celelalte 2 surori ale ei și că o să se întoarcă cu acestea. Fără zăbavă a luat-o de la picior și numai ce a ajuns într-o pădure cu totul și cu totul de argint. În mijlocul pădurii se afla fata mijlocie, care tot așa îi pregătea zmeului să mănânce. Fata, de cum îl zări, numai ce îi spuse rugătoare: pleacă de grabă, Călin nebune, dacă ți-ți dragi zilele tale. Zmeul trebuie să sosească și de te-o afla aici, mică te-o pierde, că mare putere mai are. Eu îți mulțumesc, fată frumoasă, pentru grija pe care mi-o porți. Dar n-avea teamă. Eu doar de aceea am străbătut cărările până aici, ca să dau piept cu zmeul și să te duc tatălui tău. Te vei prăpădi, Călin, voinicule. Auzi-l, vine, pleacă, voinicule, până nu-i prea târziu. Ba, nici nu mă gândesc, ruptul capului. Spune repede, cât mănâncă zgripțuroiul? Ca să-i vină toate puterile, mănâncă 8 cuptoare de pâini, 8 vaci fripte și 8 butii pline cu vin. Așa? Bine, le-i mânca eu repede pe toate. Fugi, mai ai vreme, fugi, zmeul e pe aproape. Nu mă sperii, adu bucatele. Și numai ce le-a isprăvit de mâncat, că zmeul a și sosit acasă. Avem oaspeți! Călin nebunul, nu-i așa? Așa e, bună vreme, câine de zmeu. Că ai venit să iei fata, să-i dau de-i putea să o iei. Dar puterea în lupte se măsoară. Așteaptă numai să-mi fune ceva și ne-am încercat puterile. Îi mânca de-i mai avea ce? Și-au încins o luptă pe viață și pe moarte. Zmeul lovea odată Călin de 2 ori și uite așa până a răpus zmeul. Voinicul luă fata cu dânsul, că tare îi mai era dragă, și merseră împreună la sora cea mică, ce stătea închisă într-un palat din mijlocul unei păduri de aramă. Tare s-a mai bucurat fata cea mică când și-a văzut sora, dar tare s-a mai îngrijorat când i-a spus Călin pentru ce venise. Ea cunoștea puterea zmeului și era teamă că o să-l prăpădească. Și cum stăteau ei așa, numai ce sosi zmeul ce l-a furisit, și nici una, nici două, se încinse o luptă cum nu se mai aflase până atunci. Zmeul se prefăcu într-o pară de foc, se prefăcu și Călin. Lovea zmeul, lovea și Călin. La capătul luptei câștigă voinicul nostru. Iar după aceea nu mai stătură pe gânduri. Se întoarseră toți 3, de luară și pe fata cea mare de împărat, și se îndreptară către frații lui Călin, care l-așteptau în pragul colibei lor. Bun găsit, fraților! Bun venit, Căline! Ia ca grijile sfericate cu 7 lacăte. Fetele toate au fost scăpate. Pe astea 2 le veți lua voi de nevestă. Dar cea mijlocie să mi-o lăsați mie. Bine. Frânt de oboseală și de atâta luptă, Călin dormi somn greu. Când se deșteptă, ce să vadă? Mai ia fetele de unde nu-s, mai pășește de mai ai picioare. Fetele nu-s, frații nicăieri. Căută picioarele să și le pună la loc, că era năzdrăvan, dar nu le află nici pe ele. Îl cuprinse gânduri de tristețe și-i păru rău pentru frații lui, de la care se trăgea isprava. Că vedeți voi, așa se și întâmplase. Ei îi tăiaseră picioarele înainte de a pleca cu fetele la tatăl lor, împăratul, să se grozăvească că nimeni altul nu le-a scăpat din ghearele zmeilor. Și s-a luat Călin încetișor și vreo 3 zile și 3 nopți s-a tot mutat de aici colo, până ce a ajuns la un palat mare și frumos. Din palat răzbătea cântec de jale, de ți se rupea inima. Și ce să vezi, acolo îl întâlni pe voinicul cel de-și rupsese mâinile ca să scape de zmei. Bună vreme, voinice! Mulțumim, dumitale, Călin nebunul. Dar de unde mă știi? S-a dus vestea în lume despre tine. Locurile acestea au fost a lui tătâne meu și după ce ne-ai scăpat tu de zmei, le-am luat înapoi. Ție trebuie să-ți mulțumim. Și mai știi ce? De mi-i spune... Haide să fim frați buni. Eu fără mâini, tu fără picioare. Ne-om ajuta unul pe celălalt și amândoi om trăi bine. Frați buni să fim, voinice. Călin se prinse cu mâinile de gâtul voinicului și cum se plimbau ei așa prin pădurea cea de aur, numai ce auziră foșnet de frunze.
Stai încetișor, voinice. Ia. Nu-i treabă curată. Nu-i, frate. Eu mă apropia ușor, iar tu? Nici nu terminară bine vorba, că numai ce dădură cu ochii de zmeoaica, cea care fugise din bârlogul zmeilor. Călin o înșfăcă de grabă și zise: De vrei să te mai știi cu zile, fă-mi mie picioarele și fratelui meu mâinile. Dacă mi-i dat drumul din strânsură, Călinaș nebun. Te-ai slobozit după ce-i face ce ți-am cerut. Ia că acolo, ca la un stânjen, se află o baltă. Intrați în apă și tu te ieși cu picioare, iar el cu mâini. Oare așa să fie? Așa e, Călinaș, slăbește strânsura că mor cu zile. O merge și o-mi vedea. Și-au pornit într-acolo. Vârâ-te tu întâi, Zgripțuroaico. Eu zdravă, vârâți-vă dumneavoastră. Să nu mai stăm pe gânduri, frate. Să încercăm mai întâi. Am să rup o crenguță verde și am să o bag în apă. De va prinde rădăcină, de bine ne-a sfătuit. Iar de-i se va usca verdeața, prost a nimerit. A pălit dintr-o dată crenguța. Ruță-mă, Căline bune. Te-ai cruța pe jumătate. Oprește-ți mânia. Te vrei să-ți spun adevărul. Spune-ți, Gripțuroaico. La dreapta e o altă baltă. Așa, să mergem acolo. Hai. Și-au pornit-o de grabă. De cum au ajuns, Călin a rupt o crenguță uscată și numai ce-a muiat-o în apa limpede a bălții, că aceasta s-a și umplut de frunze. Călin și voinicul au intrat în apă și s-au înstrăvenit într-o clipită și ca să stingă neamul zmeiesc, au scăpat de Zgripțuroaică. Acum, frate, să ne ducem la treburile noastre. Eu am încă niște ițe de descurcat și pe deasupra mă așteaptă și o zână de fată. Ferice de tine. Pe mine nimeni nu mă îndrăgește, nimeni nu mă așteaptă. Ba stai, știu eu o fată de împărat. Am văzut-o când o desmierda luna. Te-i duce la dânsa și de ți-o plăcea, nevastă de voinic să fie. Și-au pornit-o din nou la drum. Dar nici n-au ajuns bine la palat, că și cuprinse o umbră de întristare. Chiar în ziua aceea, fata împăratului avea nunta cu bucătarul curții, care, pasămite, se lăudase că ucisese 12 zmei. Călin n-a mai stat nicio clipă pe gânduri. A luat o basma, a umplut-o cu alune și a tocmit o slujnică să o ducă la masa de nuntă și să o înfățișeze împăratului. Numai ce desfăcu împăratul legătura și, rostogolindu-se alunele de pe masă, rămase la iveală un inel. Iată, tată, inelul meu pe care nu știu cum l-am prăpădit. Cine a adus basmaua cu alunele? Mă iartă, preînălțimea voastră. O slujnică s-a înfățișat măriei tale. Poruncesc să aduceți de îndată pe acela care a dat legătura. Ia-te făptașii, măria ta. Bună petrecere, înălțimea ta! Mulțumesc cu steurare, voinice, dar ea va fi și mai bună de-mi vei mărturisi cum de-a ajuns la dumneata inelul fiicii mele. Măria ta, poruncește să plece străinul acesta, ne stric ospățul de nuntă. Ai dreptate, l-am cam stricat, dar ce să-i faci? Așa-i cu dreptate. Măria ta! Te ascult, voinice, ți-am pus o întrebare. Și eu ți-o răspunde, măria ta, ți-o răspunde fără înconjur. Iaca, supușii măriei tale îl prea cinstesc pe dumnealui, bucătarul măriei tale. Iar măria ta a încuvințat să-ți fie ginele pentru isprava ce-a făptuit-o. 12 zmei am ucis! Cine nu crede poate să-i vază! Și acum zac lângă zidurile cetății. Iaca, eu unul nu te cred. Măria ta! Dar cum poate măria ta să sufere o asemenea fără de lege? Să-mi fie îngăduit. Dar poruncește măria ta să ți se înfățișeze capetele zmeilor. Îndată, măria ta. Măria ta, porunca a fost îndeplinită. Prea cinstite, mire, astea să fie capetele zmeilor cu pricina? Vezi bine, cu mâna mea le-am retezat pe toate 12. Se poate, dar după ce au fost tăiate. Cum? Liniște! De așa?
Mai am o singură vorbă. Poruncește măria ta să se vadă de aul limbile la locurile lor. Ăsta n-are. Nici ăsta. Nici ăsta. Nu te mai osteni, curtene. Limbile lor sunt aici, în legătura asta. Îndurare, măria ta! Îndurare, măria ta! Să se scoată din grajd cel mai bun cal, să se lege acest ticălos de el și un sac de nuci să se mai lege. Să se dea bice calului și unde o cădea nuca, să cadă și bucățica. Luați-l de aici! Iar ție, om drept și de ispravă, îți dau fata de soție. Mă iartă înălțimea ta că nu pot să primesc. Mă iartă și dumneata, domniță, dar altă fată mi-este hărăzită mie. Mă-i duce să o aflu pe dânsa, iar de cu voia măriei tale ți-o-i face ginere din acest om care mi-e frate bun și care-i tot fecior de împărat. Zadarnic a încercat împăratul să-l oprească pe Călin la curtea sa. Călin porni și mai degrabă spre aleasa inimii sale. Merse el ce merse și numai ce ajunse la casa părintească. Dar ce să vezi, minune? În loc de casa pe care o știa, găsi un gogeame de palat. A intrat în vorbă cu un fecioraș care mâna din urmă o turmă de porci. Dar cine stă în așa mândrețe de palat, mai flăcăiaș? Cine să stea? Doi voinici care au luat niște fete de împărat pe care le furase zmeii. Și câte fete sunt? De toate 3, dar cea mijlocie păzește găinile. Așa. Cum îți spusei? Nu vrei dumneata, bade, să-mi ajut să dau porci în ocol? Ba, te ajut, mai flăcăiașule. Haide, aude! Hai! Hei, ce se petrece acolo? Ce s-a întâmplat? Ce să se întâmple? Nimica toată. Veniți nițeluși mai aproape și o să aflați. Călin nebun. Ce v-ați speriat așa? Au îngenunchiat în fața lui. Iartă-ne, frate. Am greșit, frate. A, nu, fraților, să fie după faptele voastre. Și-au făcut o boambă de fier și s-au așezat toți 3 alături. Iar Călin a aruncat-o în sus și când a apucat să cadă boamba pe frații cei mari, i-a făcut fărâmă. A fost apoi o nuntă mare că i-a ajuns faima până în zilele noastre. Și ea că așa s-a întâmplat cu Călin nebun. Ați ascultat Călin nebunul de Mihai Eminescu, dramatizare de Vasile Cojocaru. Au interpretat Octavian Cotescu, Ion Cosma, Mircea Cojan, Puiu Hulubei, Sorin Gabor, Horia Căciulescu, Mircea Constantinescu, Doina Șerban. Regia muzicală Timuș Alexandrescu. Înregistrare din anul 1964.